asemenea, vă spun că nu v-am făcut de râs. Vreau de asemenea să vă spun că n-am dat cinstea pe rușine. Vreau de asemenea să vă spun că nu sunt mânjit. Vreau de asemenea să vă spun că printre alte preocupări sunt și cadrul didactic, primul curs de transporturi și expediții internaționale scris după război, după al doilea război mondial, scris de mine, în 1970. Printre studenții mei se numără Muguri Sărescu, pentru băieți Mircea Lucescu, este absolvent de comerț exterior, și pentru cei care suferim, pentru cei condamnați pe drept sau pe nedrept, cel care este în pușcărie, Dan Voiculescu, a fost unul din studenții mei. Mă bucur că această diplomă pe care ne-a dat-o, ne-a înmânat-o doamna director general Burducea, care pentru noi astăzi este ministrul învățământului. Pentru că dânsa îl reprezintă în sală cu ministru, poartă numele marelui Nicolae Iorga. Nicolae Iorga a fost din 1908 și